O să vă citesc un poem în vorba aia, 4 părți, 4 pagini, sper să rezistați. Zice așa, bine, 4 pagini tot, nu 4 pagini parte. Zice așa, mințile ți le pierzi oricum, se dă drumul zarurilor pe străzile înguste, ca niște tauri sunt slobozite, colțurile lor ne sfărâm obloanele, cunoașterea e o distilărie într-o încăpere cu hărți, vischiul femeii stiletto cu secară în pahar. Femeia aceasta ia rama însă și părul ei opărește, părul ei lițe încinse și îți spune așa, știu, tac, pentru că rumeci prea mult, pentru că trebuie resuscitat cultul escapadei cu elicoptere. Masa e plină și la ea eu, rândurile gale, istoria Africii și a continentelor negre, bat exact pe contur. Și când și în gând, omule fontă, întins pe pământ, ridică-te ca un mort cu frunte frumoasă, cum sarcuiește arcada, cum se subțiază sprânceana, totul se petrece în rezervații de tei și cuvintele ratatat, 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 despărțite în silabe, ca pe o copertă, pe un fond roșu, ratatat, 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 în gând, omule fontă, apul rece, ridică-te, osul ți-l stropesc cu cafea, te înfășor în staniol, același și unul să fim, e invocația picăturii chinezești, a ciocănitorii captive. 2. Suflet. Spui suflet și atingi osul în plac, spui suflet și aluneci pe lac, spui suflet și te margini ca piatra, ca zațuri încești, te usuci, sufletul e tabletă, monedă subțiată și mentosană subtă, așezată pe frunte, e mir și metal rece, cu pensa, cu tăltița linia să întind și să-ți mai spun odată, te cheamă Tania, suflet femeie, abuce, năbușe, 3. Și cum stam eu veghind la propriul pat, cum stam eu lângă mine singur și curbat, așa, suflete să-ți spun și să-ți cânt, să-mi iau lăuta, să-mi pun turbanul, încolăcește-te și așterne-te ca o compresă, sunt eu. Și aceste cuvinte vor face gările să treacă prin fața ochilor și pompeul papucilor să rucească. Voi trece ca în Trainspot din podul la final de film și va vibra coarda, cafa, va tremura în cești, apa, în paharele crainicilor. E o coardă mică în toate, în nichidul cel mai sărciu, în ceșcuța infimă. Dansul va erupe în deșertul afgan, se vor rupe, șarval și caftan, vor juca sălbaticii, step ca zancioc, iepuri se vor hârjoni la mijloc, goana pe autostradă și oda hergheriei va scrie odată pe o copertă vișinie, se va imprima cerneala și în mezul de chec se va imprima sinele regăsit. Și uite corul de copii care deschid gura ca la doctor, ca și când cântecul ar sta în simt la rotunjirea buzelor. Poezia e când bei o bere singură acasă, o tristețe de om bun, un pârț, să caut și eu în calendarul albăstrui, în literele mărunte, vernil, precum săpunul crăpat. Pagina e o grădiniță, pagina e o parceluță, o plantație de un șețel, apleacă-ți fruntea și adulmecă, rumecă, ca un bou pașnic. 4. Un alt fel de sughiți și tresalți și străbați stratosfera ca o pasăre cu ciocul în sus. Te spârcești ca în desenere alb nerdul, îmbătrânești, uite, plumbii topiți, sâmburii din plăcinta cu vișne, cei de pe jos, încă sângerii. Noi, pre lumea asta și are noastre dorinți, ne-am împrăștiat precum resturile, elegia e vantaiul care ia locul măturii, adie, pe măsură ce se roade. Da, literele ar trebui să cadă a după a, până la fondarea cascadei, a efectului de animație, sunt titerezul viu, până la brâu mi se ridică șorțulețul, așa de tare mă învârt, patinatoarea nevroză, cel bătut cu prosopul la ceafă, cu malții la fund, și atunci văzduhul și visul, cuvântul vis, țigara mentolată și fereastra cu visă, e un sol precum cămașa în calouri a unui ins duminical, a unui adult de interior, de ceai cu biscuiți muiați, ganglionii, îi se umflă una, două, are 5 părți, acum vă dai scurtă. Hai zine al meu, îți stric și îți cânt, cu piatră cubică îți sparg fereastra de pe strada străveche, dar tu nu, tu nu, e beția contabilului și rătăcia vortonului. De ce nu năvălești cu armatele tare cu torțe îmbibate? De ce nu declanșezi procesiunea nazistă? Germania va nebuni din nou, presimt saltul de la un albuș la altul, baletul grațios al celui plecat, nici hainele cele mai groase, nici bunda bondoacei n-ar avea bun ca aceștia, sticlă mată, piatră lată, nu caut, bâșbâi, orbul cu câine turbat,
și așa pe strade, și așa în alimentare, în marile încăperi frigorifice, cum atârnă stănina și halca, cum trece duminica, sabia zvârlită respinte că dă-ți drumul, dică-re ca blițul fotografului sterb, mi se spunea Ionică, hai sine al meu, ascultă bluzul buhai, hai sine al meu, sar din tramvai, îți cânt, mă retrag ca apa în șansuri, ca vulpea bătrână sub covorul de frunze, de ce nu vrei să asculti sprautul din scorburi și nota pe lungă, te ating cu degetul, ca pe un tavan. Mulțumesc!